E weekend, dragii mei români zâmbitori, iar Râs și Câștigi își propune să vă înarmeze cu bună dispoziție pentru următoarele 2 zile de odihnă. Avem și azi clipuri haioase și interesante din toate colțurile lumii și, bineînțeles, din România. Asta pentru că am primit foarte multe materiale de la voi pe parcursul ultimelor zile. Despre premiul de 10.000 de lei pe care îl puteți câștiga trimițându-ne filmulețele voastre vom vorbi puțin mai târziu. Deocamdată, haideți să vedem cu ce ne lăudăm azi. Un câine utilitar, niște băieți curajoși și o surpriză. Fără doar și poate, începe chiar acum Râzi și Câștigi. Gata, pregătit de zăpadă, haina groasă pe spate, mănușile pe mâini și lasă-niuș! Cred că realizați că vorbeam despre câine. Nu tu n-ai talent. O, înduioșător! Câinele ăsta n-a făcut o baie bună de mult. Bine, dar să-i spună cineva că asta nu e apă. Hopa, hopa! Vulpea hoață a venit la furat. O, stai! Tu nu ești vulpe! Hai, dă-i înainte, dă-i, până vezi luminița de la capătul tunelului. Ok, ne scuzați, ce gingași suntem, nu vrem să ne murdărim pe lăbuțele din spate. Mă rog, dacă cu umblatul ăsta în 2 labe ai succes la cățelușe, dă-i bătaie! Go play in the snow, Joes. What's Papa do? Cățelul, dă-i drumul în casă repede, că imediat nu te mai vedem de zăpadă. Și ai mare grijă să nu te răstorni. O luptă bine pusă la punct începe întotdeauna cu o pregătire tactică fără cusur. Mai importantă decât o pregătire fizică bună este una mentală. Și chiar dacă poate dura o veșnicie, veți vedea că adversarul cucerit psihic este pe jumătate bătut. Celebrele filme cu Bruce Lee au lăsat sechele grave în cultura poporului român. Alo, fetelor, suntem în mileniul 3, nu ne mai batem așa pe stradă, ok? Dă-i drumul să te la filme. Ce drăguț! Oamenii ăștia au impresia că îl distrează pe cățel cu mașinuța teleghidată. În realitate, el și-a ascuns niște cărniți în portbagaj și vrea să-și o recupereze. Și pentru că tot vorbeam de câini și mașini, ia ghiciți cine e cel mai fancy și cel mai fashion câine din cartier. Și nu, asta nu se întâmplă pe dorobanți. Câinele este oglinda stăpânului și dacă unii au doar obiceiurile bune, se pare că acesta l-a luat și pe cel prost. Obiceiul prost ar fi mâncatul semințelor. Obiceiul bun ar fi acela că totuși nu aruncă pe jos.
Deranjăm? Voiam doar să-ți dau șamponul ăla antimătreață de care vorbeam. Expresia pârtie s-a născut din dorința de a-i avertiza pe ceilalți că te apropii cu o velocitate periculoasă de picioarele lor. Culmea, oricât de lat ar fi acea pârtie, cineva până la urmă tot reușește să-ți stea în cale. Deci o fi pârtia prea îngustă, că tu sigur nu alunești prea lăbărțat. Totuși, acest pârtie se folosește la mai toate sporturile de iarnă, chiar și la cele care nu implică o pârtie propriu-zisă. Și atunci mă gândesc, oare cum avertizezi cu privire la penibilul situației? Mă tem că cineva mănâncă bătaie. Măi, Ionuț, măi, să furi tu antena satelita bunicii, să te dai pe zăpadă. Apără-ți patria! Nu ți-ai prea apărat-o. Să-l privim împreună pe acest domn care dansează grațios precum o lebădă albă pe lac. Și o fandare, și o piruetă. Vai, dar vă rog, nu mai aruncați cu atâtea flori pe patinoar. Se spune că cea mai bună metodă prin care poți să înveți un copil să înnoate este să-l arunci în bazin. Această metodă nu se aplică și la schi. Să-l oprească cineva pe ăsta, micu! Alo, micule, mai încet că te prinde radarul! Extraordinar, băiețelul ăsta a bătut deja toate recordurile de viteză și nu se oprește! Opriți-l careva până nu ia foc pârtia! Gata, s-a rezolvat! Domnișoară, cred că vrei să te scobești în nas cu un băț de schi. Ne întoarcem pentru un moment la lacul Lebedelor. Aplauze din tribună, vă rog! Ceva ce nu știam până acum este că există și gimnastică auto. După cum a aterizat, sigur e o rusoaică. Și că tot vorbeam de aterizări, iată una perfectă. În cazul ăsta nu. Dar iată, doamnelor și domnilor, cum a reușit Michael Phelps să ia atâtea medalii la Olimpiada de not, antrenându-se în zăpadă. Hopa, văd că moșulică începe să facă ravagii printre domnișoare. Cineva nu doarme singur astă seară? Știu că încă nu ați observat nimic interesant, dar vă promit că apare. Iată o coadă, iată un câine, iată un nas. O, dar ce surpriză, domnul Ronnie O'Sullivan! Vă rugăm, ne arătați și nou un trick shot. Opa, că a mai venit unul. Ce să fac, ce să fac? O iau la fugă. Pentru că la noi filmele bune au ajuns doar după 89, românii au avut mult de recuperat în ceea ce privește cultura cinematografică. Cum suntem însă ageri din fire, am recuperat repede. Astfel, imaginația noastră la trăznăi inspirate din filme a atins cote îmbucurătoare pentru orice producător hollywoodian. Doar un plămân mai sănătos ne trebuie. Nu prea ai plămâni bun, micuțule. Cred că știi ce înseamnă asta, nu? Ar trebui să te lași de fumat.
inițial am crezut că acesta e un clip cu Harry Potter. M-am înșelat. Observ că băieții ăștia joacă obligata la grămada de nisip. Dar haideți odată, domnilor, că platforma aia nu ține o veșnicie. Azi am realizat că mersul pe role e un sport foarte ironic. Poți să-ți iasă cele mai complicate trucuri sau poți să cazi stând pe loc. Râdeți voi, râdeți, amatorilor de motoare, dar și când o demara bestia asta, să-i fugiți din cale. Românii și-au lăsat amprenta peste tot pe unde au umblat prin lume. Occidentul aplaudă mirat faptele noastre de vitejie, fiind plăcut impresionat de dăruirea și priceperea cu care ne marcăm teritoriul. Băieții din Voiniceni au ajuns chiar și peste hotare, făcând dinții celor de peste ocean să le clănțăne în gură de spaimă. Dar dacă e să socotim cui au clănțănit dinții mai tare, cred că tot băieții noștri câștigă. Începem azi cu o săritură cu schiurile așa cum nu ați mai văzut. Dar unde credea ăsta că sare în piscină? Și iată-i și pe voinicii noștri români din Voiniceni. Da, da, asta se întâmplă exact în România. Băieți, puneți bani deoparte că trebuie să plătiți poarta. Uite, domnule, dovada că nu ești niciodată prea bătrân pentru a face sport. Oho, tataie, dar ce ne place să trăim periculos! What's on your head? Ia uite, domnule, ce s-a extins moda asta cu zen. Bănuiesc că piramida aia pe cap, asta înseamnă, nu? Dar văd că își face și efectul. What's on your noggin? Hopa, că ăsta nu vede cățelul, atenție la... Ei, era greu să dai și tu două găuri în găleata aia. Hai, de la început. Stăpânul ăsta se uită la mine de parcă aș fi un retardat care nu știe ce face. Hello, eu fac biceps aici. Care-i retardatul? Să vedem. Din obișnuința clișeului l-aș fi sfătuit pe câinele ăsta să nu se aplece când ia săpunul, dar ar fi inutil. Oricum, pare că e în siguranță. Foamea ne împinge adesea la gesturi pripite. Însă atunci când ne pică ceva în poală precum o mană cerească, nu știm cum să reacționăm. Iar când vânatul devine vânător, toate instinctele unui prădător dispar ca prin minune. Cum ar fi să fugă după noi pe stradă o franzelă. Se pare că vorba e cu totul adevărată. Nu-i nimic ca iarba verde de acasă. Și când spun iarbă, nu sunt deloc ironic. Să ne fie de bine. Nu-i nimic altceva decât o zi obișnuită în cartier. Lumea a ieșit la aer, pisica și șoarecele merg și ei la o înghețată. Doar să nu fie cu ciocolată, că îl cam agită pe ăla micu.
Doamnă, dacă îl mai învățați mult pe ăsta să vorbească la telefon, într-o zi veți avea o surpriză. O să vă treziți că sună cu taxă inversă la tot felul de numere. Grijă mare! Spuneți-mi, când ați cumpărat pisica asta, ați păstrat bonul? Pentru că mi se pare că e defectă. V-a avertizat cineva că e o pisică modulară? Într-adevăr, oamenii sunt răi. De ce construim mereu garduri între potențialele prietenii? Gândiți-vă cât de frumos s-ar fi jucat cei doi în acest moment dacă nu era gardul ăla blestemat. Atunci când ai poftă de un derdeluș, dar vremea nu este de partea ta, nu dispera. Românii îți dau cele mai bune idei de improvizație cu privire la sporturile indoor. Nici nu ai nevoie de prea multe echipamente, poate doar de câțiva prieteni binevoitori. E iarnă, afară-i fric și e înnorat. În casă arde focul, iar tu nu ai bani să mergi la pârtie? Nu-i nimic, acum se poate și pârtie indoor. Dacă ai, bineînțeles, niște prieteni care să te tracteze. Nu cred că am înțeles ce se întâmplă aici, dar e foarte amuzant. Dar de ce să te oprești aici? Mergi mai departe, în fața ta e geamul. Nu credeam că în ziua de azi cineva se mai sperie la chestia asta, dar m-am înșelat. Domnul Mire, tradiția era să o treci pragul în brațe, nu să o plimbi prin toată sala, să-i vadă toată lumea de desubturile. Poftim, acum ești mulțumit? N-am înțeles niciodată cum poate cineva să doarmă în poziția asta și mai ales în hainele astea. Covorul a fost inventat în jurul secolului 6, iar de atunci a devenit tot mai folosit. În ziua de azi însă, când oamenii aspiră spre stiluri de viață tot mai zen și mai minimaliste, ideea unui covor în fiecare casă începe să devină ușor perimată. Ce-i drept, lipsa covorului are și ea utilitatea ei. Eliberați drumul că vine invidiosul! Așa, ia-le tu pe amândouă. Băieți, ideea cu jaloanele era să le ocoliți, nu să le împărțiți.
What? You gotta look at me like, Încheiem aici săptămâna de muncă la Râs și Câștigi. Dar când spun săptămâna de muncă, mă refer la cea a domniilor voastre. Râs și Câștigi continuă și în weekend cu 2 ediții Best of, 2 ediții în care vom revedea cele mai bune momente din această săptămână. Nu uitați de concursul nostru, din care unul din voi devine mai fericit cu 10.000 de lei la finalul fiecărei luni. Tot ce trebuie să faceți este să intrați pe pagina noastră de Facebook și să ne trimiteți materialele voastre haioase. Toate cele bune, un weekend ușor tuturor și vă aștept mâine la aceeași oră. La revedere!